Am primit un mail de la Netflix și mă tot anunță că v-ați reînnoit toți abonamentele, că v-ați făcut o gaură în canapea de la tastat în ea. Cred că ar fi cazul să începem un pic să lucrăm și noi mușchii spatelui, să-i detensionăm. Nu vă speriați, asta nu e bățul Merlin și nici n-am venit să vă bat cu el. Pur și simplu mă voi folosi de el pentru a vă ajuta să detensionăm mușchii spatelui. Cu siguranță, nu știu dacă aveți așa ceva prin casă, dar cu siguranță aveți o mătură. Dacă ești drăguță în România, aduci-mi o mătură ca să lucrăm. N-am vrut să mă aduc o mătură, am adus singur și mi-am luat. Că Doamne, eu n-apar pe cameră, că după aia se sperie lumea, nu mai face antrenamentul. Deci vom folosi o coadă de mătură sau de mop și vom lucra un antrenament pentru a detensiona mușchii spatelui și pentru a corecta postura. Sunteți pregătiți? Chiar dacă este un antrenament de postură, este foarte important să ne încălzim tot corpul înainte, da? Să nu uitați de încălzire, pentru că riscăm să ne accidentăm. Nu uitați, începeți din partea superioară către partea inferioară. Ok? Sport. Primul exercițiu din șezut, spatele lipit de perete. Eu voi folosi oglinda pentru că nu am altceva la îndemână. E foarte important ca și zona lombară să fie lipită de perete, vârfurile orientate către tavan, brațele depărtate peste nivelul umerilor. Încercăm să prindem cu o distanță egală, pentru că este foarte important să lucrăm simetric. Spatele lipit, gâtul ușor împins înapoi. Ridicăm brațele deasupra capului și revenim cu ele înapoi. Prin acest exercițiu vom detensiona mușchii dintre omoplați. Trecem la exercițiul numărul 2. Vom lucra în zona lombară, sciatico-lombară, dar totodată vom întinde și omoplații. Ne așezăm pe genunchi, stând pe genunchi, picioarele în dreptul braților, brațele în dreptul umerilor și ridicăm în linie cu coloana, braț, picior opus. E foarte important privirea să fie către înainte, către podea, nu ridicăm capul, adică nu ducem capul către înapoi. Trebuie să ținem în aceeași linie cu coloana, atât capul cât brațul și piciorul. Se lucrează braț, picior opus. După ce terminăm o serie pe un braț, picior opus, schimbăm brațul și piciorul și continuăm cu a doua serie. E foarte important să ținem cont că un set conține ambele serii, atât pe partea laterală din dreapta, cât și pe cea din stânga. Trecem la exercițiul numărul 3. O să detensionăm partea superioară a spatelui. Stând pe genunchi, brațele în dreptul picioarelor și ale umerilor. Ne ghemuim. Asta înseamnă că împingem bazinul către înainte și facem o arcuire de abdomen. Strângem abdomenul, după care împingem umerii către înainte și bazinul către înapoi. Ok? Ghemuim. E foarte important ca atunci când ghemuim să aducem bazinul înainte și să încordăm și zona medială a abdomenului. Ducem bazinul înapoi, tragem de umeri înapoi. Bun, trecem la exercițiul numărul 4. Ați obosit acolo, am văzut. Nu mai puteți. Deja vreți să vă culcați. Nu ne culcăm. Doar ne întindem pe spate. Ok. Poziția inițială. Din culcat dorsal pe covor, parchet, ce avem noi pe aici. Nu pe gresie, ca să nu răcim la spate. Ridicăm picioarele într-un unghi de 90 de grade. Flexăm picioarele. Da? Brațele întinse lateral
la nivelul umerilor, nu mai sus, să solicităm încheietura umerilor nu mai jos, da? Ușor sub nivelul umerilor. Dacă nu aveți stabilitate, orientate către podea pentru a putea să avem echilibru și facem o rotare de bazin către lateral și ducem privirea și trunchiul orientat către brațul opus. Revenim cu privirea către tavan. Revenim la poziția inițială. Facem către cealaltă parte rotarea. Privim către brațul stâng. Revenim cu privirea către tavan. Revenim la poziția inițială. La exercițiul 5 vom lucra zona mediană, mai mult sciatul lombară. Este un exercițiu pe care îl faceți des. Lucrează și fesierii, dar noi ne vom concentra mai mult pe zona mediană, adică împingerea de bazin către înainte, către tavan. Din culcat dorsal, picioarele depărtate la nivelul umerilor pentru a avea stabilitate. Ridicăm bazinul în linie cu picioarele. Nu mai mult să supunem coloana, zona de sciatul lombară, deci mișcarea trebuie să fie până ajungem cu coloana în linia genunchilor. Și revenim. Important la revenire să lipim spatele de sol. Concentrați-vă strict pe zona mediană, împingerea să fie făcută din bazin și nu din fesieri. Asta dacă nu vreți să aveți doar un fond bombat. Trecem la penultimul exercițiu. Brațele în dreptul umerilor, picioarele din stâng pe genunchi în poziție de flotare. Ducem umerii ușor către înapoi și bazinul către înainte, nu foarte mult. Și arcuim spatele. După care împingem bazinul către înapoi și brațele îl luăm pe sol. Revenim în poziție de flotare. Tragem de umeri către înapoi. Întindem umerii și spatele. Revenim în stând pe genunchi. Și trecem la ultimul exercițiu. Ați obosit? Haideți că am ajuns la ultimul exercițiu și terminăm antrenamentul ăsta de postură. Știu că a fost greu, dar nu avem ce să facem dacă vrem să avem o postură cât mai corectă și să detensionăm mușchii, să scăpăm de durerea aia din canapea de la Netflix. Din stâng pe genunchi, cu brațele în dreptul umerilor, ducem laba piciorului în lateral, genunchiul să fie în dreptul umerului, facem o rotare de trunchi către dreapta, cu privirea către tavan. Stăm pentru 2-3 secunde, revenim în poziția inițială și alternăm cu celălalt picior. Mișcarea nu este așa de grea. Important este să nu vă grăbiți și să lucrați cât mai corect.